e iarna mai întâi, cum e datina la noi, obicei vechi la români, moștenii de la străbuni, noi ponim a ponita, pe la case aula. Am pornit cu vestea bună lui Iisus, cântă răsună peste munți și văi. Răsună și în casa voastră glasul meu de ascultată când rezultă lăi. Și-oi mere din sat în sat, drumul lung și-am de umblat și de colindat. Dai pe flori, cântă drum colindător, dai pe flori le rugem să se audă pândașe. Mai un chespa lângă meci, un colaj din cei aleși și într-o seară, într-o noapte de Crăciun, în Betleem, în Iudeea, după cum păstorii spun, bunul Iosif și Maria, de departe au venit și s-au întâmplat acolo ceva nemaipomenit. S-a născut pruncul sfânt, pace vouă pe pământ. Iar la anul când venim, mai bogați și sănătoși să vă găsim. Da.